Am ajuns la ultima etapă Dakarului din 2016. Azi am avut o etapă foarte lungă, 480 de km de probă specială gen VRC. Din păcate a fost foarte mult praf, am mers 300 de km după Laia, care din păcate nu a vrut să mă lase să o depășesc. Și până la urmă la kilometru 300 am reușit să o depășesc și în ultimii 150 de km, 180 de km de fapt, până la finish am reușit să merg în ritmul meu, unde am avut un ritm foarte bun și așa am reușit să-mi obțin cel mai bun rezultat de etapă, locul 11 la Dakar, adică locul 11 pe etapă, și așa sunt pe locul 14 în clasamentul general înainte cu o zi de finish. Este un rezultat foarte bun, este ceea ce mi-am propus de când am plecat de acasă, top 15. Acum sunt chiar mai bine, locul 14, și sper să pot să și mențin acest loc și mâine. Mâine mai avem 180 de km de probă specială, unde trebuie doar să termin și să merg cu grijă ca să mențin acest loc.